Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Rivals random, adică arme random, hartă random. Like, subscribe, comentariu și share să văd și prietenii voștri. Ia zi câte like o să strângem la videoclipul ăsta? 6-7K. 67.000. 6-7. Îți place 6-7? Ba nu, 6-1 is better. Gata, better. Stai mă, Davide. Dar ce faci, mă, acolo? Te urci pe tavan? Da, ți s-a lipit kendama din asta, bra. Dă-mă de aici kendama. Da, kendama Doamne, s-a bă. blocat în geaca mea. Dă-ți kendama. Ah. I-a căzut dama pe piciorul Bă, dar ce se întâmplă aici? Că s-a învârtit în firele astea. Eu așa o las. Hai, Hai, vino, intră. Hai, ia uite. De ce? ok. Vezi că o să am un piculeț lag. Nu știu dacă... Random, da? Dați așa. Sigur filmăm, da? Da, filmăm. Zi. Da, Ai pus să filmăm. videoclipul trecut? Încă nu s-a încărcat. Random, da, arme... Random. Da. Mamă, ești bun. Mai are rost? Păi zic și eu. Iată-l, ia mă ce trage frumos. Mă, dar un lag. Nu știu dacă pe filmare se vede lagul. Nu, mi-e picat aceeași. Cine e? Oh, let's fight with us. Leții. Dacă te bag cu lagul ăsta, infernal care l-am eu. Bă, dar nici nu pot să filmez, bă. Bă, știi că l-am luat. Nu, dar te-am văzut. Nu l-am luat deloc. Îl văd. Ce foame. Enemy spotted. Enemy spotted. Noapte bună. L-am închizat. Stați așa să opresc facecam. Cum? Așa. Stați. Gata, că mă cam deranjează și am lag de la el. Dar... Bă, mai târziu găsești 24 de ore 24 de ore ce? Cum? rival. 24 de ore? Adică tu vrei să zici să mă joc eu rival 24 de ore? Adică o zi și o noapte? Îmi fac youtuber de 19 minute. A, gen să tăiem din el? Păi el știți cum vrea să zic că el să, gen să jucăm un minut, după aia să tăiem și după aia să zicem că a jucat 50 de ore. Păi, Așa face ping. Sau rest. băi, am uitat să mai schimbe armele. Și eu. Hai să dăm un only knife, vrei? După aia. Doamne, bă, dar Ce? chiar așa, mă. Ce? Jucăm un only knife, da? Hai, da. Și papi, nu eu? Bă, dar ai baterie? Nu ai bat. A, bă, da. Deci, Eu arena, vin hai. din Rusia. Hai una arena. Cum adică, mă, vin din Rusia? Vii de la tine de acasă. Deci, only knife, da? Cu armele potrivite pentru only knife. Nu, trebuia să-mi iau Kishken ăla. Bă, dar cât mai bine. Doamne! Dar nu ți-l piculeț. Rușine. Nu te-am piculeț, rușine să râgă așa pe filmare, bă. Am... Mamă, dar astea mici. Am tu ai inel? De la iubita ta? Nu am Iubita ta, Teodora. iubit.
Nu trebuie să... Iubita ta Teodora, iubita ta care te-ai pupat cu ea mult. Care mă, Teodor? Al Florina. Ah, găsiși. Da, nu e adevărat, Davide. Da, nu e adevărat, bă, nu e adevărat. De unde știi că e adevărat? Cine ți-a spus această informație? Eu știu, pentru că eu știu tot ce faci tu. Ea zicea că m-a plăcut. Ai vorbit? Te-ai mâncat? Wow. Noi filmăm? Da, filmăm. Filmăm de 5 minute. Ah. Very, very good. Foarte, foarte bun. Eu am avut de snake. Ce? Și din camin. Bun la ce? Game! Poate eu Dar tu nu ești bun la jocul ăsta. I'm so sorry pentru bullying. Da, am zis adevărul. Dar vreau să mă bat cu el aici. Are ceva dacă te bat în viața reală? Ce are? Îți dau și eu n-am fost. Nu zici așa. Bă! O fiu ies late. Ia tăceți, mă, din gură. Bă, Uitați-vă dar- acolo și tăceți. Da și tu, măi. Du-te tu. Repede tu mă tași, măi. Nici ce să tași. Eu nici nu. Udia! Mamă, găi că s-a auzit tot! Și niște cuvinte foarte family friendly. A? Nu este în trend, eu o filmez acum și poți să pe YouTube. Doamna, mama e. Ce-i mă? Vine ca cu sucul ăla. Sucul ăla cu maimuțica. S-a pus mai mult în gât. I-a rămas maimuța în gât. Davide. Și mă, ți-a rămas maimuța în gât. Rămâne, ți-a rămas maimuța în gât. Hai, lasă-l că dă și de la pornă pe pereți. E bine. Las. Să-l mergem maimuța. Dă-i random acum. Te-ai cuțit? Am cuțit. Acum jucăm random, da? Șchie cel mani, pogo. Nu văd să cred ce mi-a picat. Ce ți-a picat? De asta zic eu acum ce ți-a Că picat. usturoi. Mi-a picat usturoiul mie. Bă, dar nu mi-a explodat bomba. Bombă? M-a aruncat pe gât. Nu știu mă ce-am făcut, am aruncat-o pe gât. Am aruncat-o pe gât. Acest lucru s-a întâmplat. A sărit pe gât. Bomba? Ce? Bomba? Auzi, ți-a rămas ceva odată în gât? Da, mâncare și ceai. Și ce? Cum adică, mă, ți-a rămas ce ai în gât? Dar ce e ăla, măi? Friendly. Măcar. Să-ți rămână ceva în gât. Tu ești... Se pare că ești cringe? Da. Mi se pare că ești cel mai cringe om din lume. Mor. Ce-mi faci tu? Nu mai mor! Eu rască-l gara, măi. Eu rască-l gara, măi. He, boy. Ca și eu, mă, că te nici. Păi, dar se neacă, trage din paiul ăla. Mor! E gata, bă, potulește, de ce ai, ți-e foame. Bă, de ce ai schimbat arma? Am uitat. Am dreptul să câștig acest meci. Da. Mor! Da, gata, o. Că te legi. Ești nealin. Mă fac să râd. A, tu ai un copil? Bă, ce? Da, mă, da. Eu ce n-am? Bă, da, mă, da. E fake. Tu ești fake. Eu fake. Yes, Ce yes. e ăla? Nu știu ce este. Au. Când am auzit greș.
Când am auzit bună. Nu te vezi aia. Dai de pe lângă. Au. Ia ne Mbappe. Au. Da, ți-am dat un cap. Hacking. Am folosit delta de la un prieten. Ai tu delta, mă, ai burta ta. Când te bat. Nu e corect. Hai să jucăm cu ce mai vrem noi. Ok, stai. La început meciul, nu mă interesează. Dar nu. Boys. Nu mă, hai, mai joacă-te, te rog. De unde ești? Stai să-mi iau un vârt. Să învârtă ăla, să învârtă. Asta pot să-ți iau mai aspiri. Nu te gândi la... Dar ce crezi că te gândești? Eu mă gândeam să te aspir. Da, Da, mă, pe bune. serios. Da. Dar nu e corect. De ce? Nu știu, sniper, na. Nu, de la mine pentru tine. Nu știu ce mă. Dar în primul rând nu este corect, că te trișezi. Eu filmez și am lag. Asta nu înseamnă că trășezi. Ba da. Băi, la mine înseamnă că trășezi. Dacă îl vreți pe ăsta, pe Roblox, îl cheamă Paul37 și este un hack ca să-i dați bani și bloc dacă îl găsiți. Este un hacker. Tu ești hacker, e numele tău. Hacker 16. Nu mă cheamă hacker 16. Hacker 404. Uitam unde e în același timp. Eu dau eroarea 404. Nu văd. Ce te văd? Ce-ai murit? Au, sunt un bărbat. Da, e. Bă, da, omă, că te neci. Îți arunc sticla. Ce-ai zis? Să mă rogi, dar nu-ți arunc sticla. Da, e ăla. Băi, oricum trebuie ea. Da, fi murgul ăla. Băi, oprește și zic că trebuie să... Țaca traca, nu mai e nimic în el. Hai, țaca. Mai ce? Udio! Păi, Bă, dar de ce m-ai bătut? Nu ți-e rușine? Țaca, îți dai acum țaca. Da, te lipesc faca. Paul, stai un pic. Uite-te la mine, dar nu trage, că vreau să fac ceva. Pe bune, jur că nu trag. Dar nu trag, nici tu nu tragi, da? Unde ești? Unde ești? Stai acolo. Nu te mișca, da? Ei, eu! Paul, ei, eu! Acum putem? Stai. Stai. Cum închid? Așa. Gata. Ți-am dat în cap. Ai delta Dunării tu. Ai delta Dunării, muri sar delta. Bun, e doar de sticluță. Sticluța, da. Să-mi fac sticluța pe gât. Hai, am câștigat. Da, câștigăm atât de mult din cauza la sticluță. Bă, dacă mă nebunești cu pachetul ăla de șervețele, ți-l bag pe gât. nu zic că avem din barniță. Da, avem râie. Aia avem. Eu nu știu ce e din brarniță din aia. Da, de ce trișezi? Ia-ți random arme. Păi, mi-am dat unul. Da, ce-i da random, dar nu mai. Limba nu da, că nu mai tragi. Nici Nehali n-ai mai tras. Mă, așa te-am let's go. Bă, dar tu ai limbarniță. Ăla are limbarniță. Nu eu.
Bă, dar de ce dai un content cu din alea? Mai am una. Păi nu mai văd. Aia e mai bine. Ia cu unde sunt? Nu, o, te-am văzut cu ea. O, și te-am văzut. În limbarniță și bala vacine bune. Ai bala vacine bune. Hai să vedem. Lasă-mă cu cerețelele. Ești mort. Uite ce mi-a picat. You are serious? Și dacă ți-a picat arma aia care mă învârți? Uite, ești pe la Iași pe ăsta. O, la Iași. La Iași. Ehe, boys. Dați repuză, hacker 404. De ce? Păi, are brain prea bună. Pe ce joc? Pe fibra brain. Bă, dar nu mai vii, bă, fugi. Tu fugi, că ți-e frică. Ne cunoaște că ți-e frică. Bă, ai nimerică, bă, ți-e bună. Văd și eu ce am văzut. Dă iară învârtitarea. Ce învârtitare? La asta. Random? Da. Dar toate câteodată... Da, am folosit random. Cine a zis că n-am la random? O palmă. Deci adică formă începe și Opa. dă în dese, nu să scrii, nu mai... Mor. Băi, avem 25. Upsi. Hai decât cu prima armă. Nu pot. Nu. Lasă-mă. Ia să zic eu. Stai. Stai un pic. Ce stai un pic, mă, ce stai? Nu, la buze. Așa. Acum putem să continuăm meciul nostru puternic dezvoltat. Niște mici defecțiuni din cauza lui cuiva. Nu te surprinde că le-ai văzut pe să vezi din cauza la cuvânt. Da, unde ești, Paul? Aici. Doamne, dar nu mai cum să comentești! Doamne, nu mai pot cu femeia aceasta. Nu mai pot. Dacă zic că nu mai pot. Nu mai pot. Dacă știam că sunt așa. Mai filmos? Întrebare. Sunt și machi. De mergi? Super Mario? Super Mario. Da, uite, ai văzut că totul strici? Da, nu mai Tu ce am jucat random? eram șocat. Tu te transformi în dinozaur. Dinozaur. Bine, dinozaur, ce mă? Lasă-mă. Nu bagi seama pe mine. Ia șterge rival. Ce vrei? Ei măcar nu te mătiți, ce trebuie cu telefonul. Mă atingi, nu mă atingi pe mine, mă atingi pe telefon. Intru peste tine. Fii atentă că intru peste tine. De ce minți? Îți dau 2 șanse. Dacă nu le respecti, te bag în wc-ul. Fii atentă că te bag în wc-ul. Iubirea toiletului. Credeam că nu mi-e chibi de toilet. Te mâncați chibi de toilet. Vrei dimineața. Bă, te scuipă de scuip. Bă, că trezești copiii. De comedie anulată. Uite, mă, ce-ai făcut pe tine, dar bă, bățică. Mor, țineți-mă. Oare David? Ui, mă, încă ghețara aia. Țara. Nu vezi că faci curvă la degetele astea? Eu, măi.
Moist. Mai dat. Băi, you water. Ce mă știi? Și mă fără ediție. Mor. Dacă e trecut pe lângă cap. Eu noaptea mă paralizez și mor. Eu mă paralizez. Gata, mai ce. Gata. Păi dar nu mă lasă. De ce să-i fac? Da. Mă bați după aia și după aia nu, eu n-am făcut nimic. Eu sunt aici. Urmă mai vreo Pinocchio. Ai văzut-o? Ai văzut-o? Ai zărit-o? Dacă minți. Ai văzut cât de rea e? Stai din nasul ăla, când stai urile să stai și Aurora boreală. Pinocchio. Da, de unde? Pinocchio. Păi știi că e urât să minți? Știi că Paul e urât? Ce zici, mă? Ce zici, mă? Aaaa! Dani Petruța de omor. Păi nu, mama. Ce? Da, eu, mami. M-am făcut N-a vine. Ce și se repară tot. Stai să să... Uite, mă face să râde. Păi, Păi zi să facă liniște. Eu filmez în momentul actual. vezi, mă, da. Rari! Mai nu mă atinge pe burtă. De ce mă atingi pe burtă? E normal. Acum le plac băieții. Îi plac. Asta. Cine zice ăla e? Ah. Tu ai zis. Păi, nu mai văd. Da, mama. Da, mă, și de că weekend, da, mă. Că mă curentez. Bali, iau. Ce-i, mă? Ce foame. Nu? Ce foame. Să mă răgești, dar nu ți-e foame. Nu, copilul ăsta e foame. Are râie. Dar nu mai face mult. Da, uite-te și tu. Și după aia mai zici și de ce fac alergie. Dacă frumosul ăsta. Am mâncat și urbă la mine. Ca și tu, Paul. Ai văzut? Ai văzut? Dacă tu vorbești. Mai bine. Să vă certe. Balenciaga. Eu mă cioacă, Ai Paul râie. Acum și la burtă. Doamne. Au. Cica, au. Da, gata, mă, nu mai vreau scutul. De ce? Păi da, potolește-te. Atunci stau cu ăsta. Potolește-te că te tai. Da, hai. Nu e să vii. Nu aveam lanțe. Acum, du la lui. Bă, mai sus, mă. Ciocanule. Cine vine? Lasă-te mă până la mine. Ai văzut, mă, din cauza ta, mă. De scutul e interzis. Gata, s-a dat lege, scutul e interzis. Dacă ai peste 18 ani, nu ai voie să folosești scutul. N-ai de Deci ce. eu am voie să folosesc. Nu, Păi eu n-am 18 ani să mai... ai 25. N-ai mințit. Am 5. Ai 0, man, ai o lună. Nimic. Am 6,7,67 ani. Ce-i, mă? 6 6, 7. Azi de pendama. De muci. Dar ce, mă? Dar ce, mă? Ai intrat în piză. Vă dau Mă dai afară, ce ai? Ai văzut, mama? L-ai văzut? Adevărata fața lui Paul. Ce că nu las cum faci acum, ce are? Paul, care mi-a lucruri. Păi are. Nu. Bă, dar nu ai... Mă uitam la tine. Ce avea, mă, ce avea?
Ah, é muito cupim. Ah, que tá na nojinha. Avei katana mo na? Avei katana mo na? जरा सांग Care? Ah, dar el nu mă lasă, uite și tu cum faci. Ești ca un pinguin în tare de pereche. Pinguinul nu-ți mă lasă, că scaritos. Ce vrei? Ce vrei, dacă așa e el? Așa e neamul lui. Wow, mi-a fugit ecranul. Mi-a cuiat să mai pui una, așa stare. Ce? Te curentez? Te curentez? Uite, vă pornesc facecam, o să vedeți și voi. Ce vor face? Dar nu mai merge. A stricat de tot. De ce nu merge? Ah, uitați-vă voi ce vor face. Face urât și că îl curentează. Cred că am făcut poză. Ce-am făcut? Ce-am făcut? Stai mă, Paul, că am făcut din greșeală. Am capturat de ecran. Noi măcar mai filmăm. Da, filmăm, dar nu știu ce am făcut. Dai. Gata, mă, s-a stricase. E bine acum. Am făcut un Photoshop din greșeală. Nu știu dacă nu știu Photoshop ce am făcut eu. Eu n-am făcut captură din aceea de ecran. Dar ce faci? Eu nu pot să ajung așa. Ok. Truli. Trulimelo, trulisina, ballerina, cappuccina, li la, espresso una signora, controlli grate, frotogno rangodine, la siriboba, visco, siribrulololi. Guerra! Uite-te. Oh! Hai, l-am văzut. Ce te-am văzut? Dar te-am văzut pe partea cealaltă a roiului. A dat un cap în piciorul meu. Ce? Mult să zângem. Ce? Ce, mă? De ce face așa, mă? Te mănâncă cineva? Că mă mănâncă gaura neagră. Bă, dar am dat pe lângă în continuu. M-ai aspirat, să știi. Bă, și eu am aspirat. Uite, m-ai aspirat puternic, că dezvăl. Get out, motherfucker. Bicasăm. Supărarea m-a mâncat și Paul doarme cu Marian în pat. Where are you in together? Au, că n-am auzit grea. Da, mă putere la ea și nu merg la cu șeful cu Stau topolit. Mă, cu căciulata. Maul. Ce mă, Maul? E delicia, uite, mă muxă. Mai de dată, mai zbori o dată. Te rog.
Mai e 50 viața. Ăștia zici că a fost să ia covorul ăsta. De unde știi tu asta? Bă, filmez! La uite lumea așa. Au! Nu. Ai, ai, ai. Let's see, let's see, let's see. A? Nu, stai așa. Eu. Așa, adică am colorat și ceva să-i arăt ceva la bălați. Zice artă-l. Da, cuții versus cuții. Nu. Knife? Only knife? Da, doar cuțitul. Da, mare barsan. Mare barsan. Păi ești un criminal în serie. Wow, oră cu cuțită m-a înjunghiat. Ai văzut 0-1 pentru el, ai văzut? M-a înjunghiat. Gen în joc. Da, te înjunghi viața reală acum. Dar ce să fac? Dacă Hai că vă dau afară. dar mă înjunghe, bă. Să trăiesc ăla și că aduc aici, să vedem ce care să mai joacă. El. Nu mai jucați astăzi, să vine clar. Să vină. Să vine. Dar tu nu ai cum, mă, nu ai cum. Nu-mi bate telefonul. Ți-l bat? Să moară Gigi, dar ți-l bat. Dar nu puteți să vă jucați pe mutești acolo? Nu. Nu. Păi trebuie să vorbesc, eu filmez în momentul acum. Ce vrei? Fără de asta. Ai, nu, only knife. Uite, te-am văzut cuțit, ai văzut? Grine era un ceas. Am cuțit cu pumnul. Bă, Davide, haide. Haide. Păi, ți-e frică că câștig mereu. Păi dacă tu nu joci corect. Nu joc corect, da? Nu știu ce. Mă. Chica m-a mâncat, Chica doarme cu Mariana. Cine Adrian? Cine Adrian? Bă, nu e ce Adrian. Eu, mie îmi place de Adrian. Cine e Adrian în primul rând? Dacă se de Mie îmi place de Dea. Da, mă, sigur. Doamne, cine a zis? Cine? Unde? Ia, unde? Unde tai? Da. Ai notat cu ea și ță. Ce tu? Bă, hai ce... Bă, știi? Paula mânca mâncare stricată și face și de urât. L-a paralizat mâncarea. L-a paralizat temporar. Aoleu, Doamne, dacă nu... Să vă doare burta. Păi mă duce deja. Eu zic că mă... Mai zi că îmi place. Îmi place să mai zi, dar îmi place. Durata paralizat, vine în face. Durata de paralizare 2 ani în jumate. Bă, dar ești că Bisoi s-a dus la pușcărie? Cine, mă? Bisoi. Cine e Bisoi? David. Mă mai da, chiar nu înțelegeți? Bisoi. Gata, am avut niște... Nu că filmez, să știi. Da. Am avut niște mici probleme de râs cu domnul Paul de față. Și trebuie să stăm un pic să ne potolim. Nu mă doare piciorul. Mă doare chitară. Davide. Ce mă, ți-e foame? Ți-e foame, ce ai? Măi, gata, măi. E destul. Înțelegi? Da. Te-ai râs prea mult pe tine. Auzi, Davide.
Poată, cine râde o mănâncă să-i fiartă. Am o singură întrebare. Ce? Ce mănâncă? Cel care râde mănâncă pisică. Da, nu știu. Ai râs. Ai văzut? Hai, du la dumneavoastră. Hai, gata. Păi ai văzut? Cum e cu minte? Dacă el râde, eu și eu râd automat. Că așa zice Iohannis. Da. Înțelegi, matale? Să nu mai citim, că nebunăvii. Că vine mama cu buzdugană. Am mâncat pisui acum. De la capăt, 3 de ani și dă-i piciorul. Bisoi, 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 bisoi. Au, au, au. Îmi place de bisoi, îmi place de bisoi. Este 1,80 m. Așa de mare e? Bă, Paul, cred că avem problemă cu tine. De ce ai râs? Că bagă pisoii pe foc? Mi-ai dat ceva în gură. Sunt 3 tăbi așezate. Dacă Paul mă face să râd, ai văzut? Râd și eu, automat, că el e șmecheros. Bă, pe bune, cine râde o mănâncă. Mănâncă... Ce mâncare îți place ție deloc? Șorici și ciorbă de bun. Deci, tu mai șoric. Ce greu e cu Paul. Mâncarea ta care e cea mai blea pentru fiecare. Ciorba de burtă sau șoricul sau atât. Alea unde le avem la ce? La râdem Am mâncat șoricul. și o ciorbă de burtă. Nu-mi place șoricul. E prea tare. Cui îi place? Nu mă mai place. Șoric. Deci 3, 2, 1 și... Dar noi avem voie să vorbim gen, că e filmare gen... E filmare din aia de moții. Deci atunci... De ce ești nu? De 2 ori. Zi-mi teorema lui Pitagora. Teorema lui Pitagora sexul egal 1. Oh yeah! Bă, deci că joc după maculator. Cum zice Valeriu, după computator. Valeriu cade pipileu. Și Ricky Moss este un boss. Tu ești mocos. Și că mocos. Mocosule. Tu ești mocos? Da. O să ies afară din cuit. Bă, dacă putești. Bă, dar m-am uitat, tot mergi la tine, cum plutești. Frățile pe foc, să nu mai citim. Poate dacă citești ce bolnăvești? Da, da. Ce nu? Da, dacă citești mai bolnăvești. Ia uite-te, vine pe zea. Wow. Ți-ți plac ouăle? Că nu mănânci ouă? Eu ouăle sunt frește, sunt cele mai bune. Da. Sasibaca. Unde ești? Te-am văzut. Doamne, dacă te-ai nimerit un pic. Mor. Că mă intoxicici. Înțelegi? Mă intoxicici. Ebriai, polidopanzor. Înainte să rătăgărăți. Ce-a făcut? Mai am baterii. Cât? Ia-l pe ăsta. Stai. Trage-l. Așa. Bă, dar ce diferit e.
Ce diferență enormă. A tras singur. Ok, nu ai problemă, dar poți să câștigi meciul ăsta? Hai bine. Stric, nu mergi, fac. Stai, bă, nu mai da. Bă, eu trebuie să-l câștig. Ehe, boy. Deci, domnul. Deci, mai ai unul viață, nu-i? Da, unul, chiar unul aveam. Domnule, străinule, domnule, te rog frumos. Oricât de mare aș fi eu. Hai bine, omoară mă meciul ăsta. Nu știu. Omoară-mă mai repede. Bă, ce-a fost asta? Ai înghețat, uite. Da, acum a râs degeaba. Nu e nimic de râs. Acum chiar nu e. Oh, dar ce bătrân e ăla. 167. Ai zis? 167? Făcut o sixă. 167. 7. Bă, vrei să ne jucăm și alți joc? Și cam atât a fost videoclipul nostru. Sper că v-a plăcut. Dați un like și un subscribe. Pa!